să câștigăm și de data asta. M-a furat, ce să mai... Gata. Nu mai zic nimic. Dacă m-a furat, am vrut să fac pe deștept. Dacă ăștia... Ia. Ce temperatură umedă a distrus șobolanul carbonizat în cer sus? Deștept. Ai, du-te, bă, în pizda. Mă, era 6 grade, băi, prostule. Da, în fine, nu mai contează. Sunt un prost. Nu știu să joc. Și nu știu întrebări de-astea americanești. Sunt un prost. Sunt un prost cu P mare de la băga mea-și pula în ea de țară. Sunt un prost. Voi știați că sunt. În ce an s-a născut Horian Grambanșteni? 1887. Să-mi bat pula în morții, mătii, ăla are papagal. Băi, voi știați că sunt prost? Eu cred că voi știați că sunt deștept. Lasă-mă că prostul îi prinde bine. Uite, ai pe că punem pariu, că pun întrebări, adică pun la nimereală, să vedeți că îmi iese întrebarea respectivă. Fiți atenți, să-mi bag picioarele dacă nu le pun la nimereală, să vedeți că... Uite, mă prefac acum că nu știu. Să vedeți cum îmi iese întrebarea. Fiți atenți. Și nu citesc. Uite, în ce... Uite, nu citești. Uite așa. Bag așa să vedeți că îmi iese. Ia, fiți atenți. Ați văzut că mi-a ieșit? Bă, ați văzut că mi-a ieșit? Mi-a ieșit? Prost de pute, nu mi-a ieșit. Nu mi-a ieșit cum am vrut. Dar n-am nimic, de data asta o să-mi iasă, garantat 100%. Ia să vedeți acum cum îmi iese. Știu că m-ați dat de cozul de data asta, dar fiți atenți, dacă nu o să spuneți voi, mamă ce deștept e ăsta. Fii atent, ascultă aici. Ia, fii atent. Hai bă, dai și mie întrebări, ce dracu, dai la numai la ăștia? Și mie întrebări, și mie întrebări. Așa, în ce an s-a sus, uite. Stai. Am băgat la nimereală acum. Yeah! Dă-te, dracu, ați văzut? La nimereală. Bă, știam, bă, eu eram deștept, garantat, 100% eram deștept, pentru că eram deștept, ce noroc, mă, că n-am noroc eu în viață, eram deștept, pentru că știam, uite, acum mă fac pe prostul, prima întrebare, mă fac pe prostul acum, să vezi că prostul îi prinde bine, fii atent, și nu citesc, să mor dacă citesc, fii atent, prima întrebare. Na, am pus-o la nimereală, deci n-am citit-o, am pus soare. Să vezi dacă nu o să zic că, wow, ai văzut, mă? Bă, ai văzut, uite-l dracu, a pus stea, futu-i steaua, măsii să-i fut. Ai văzut? Ți-am zis că sunt deștept? Ia, următoarea întrebare, hai să vedem. Nu pica, că știu întrebarea asta, să mor dacă te mint, o știu întrebarea asta. Uite, când s-a obținut, uite, și știu, uite, fii atent dacă nu știu, uite, fii atent că știu. Este, mă, la nimereală, mă, dă-te, dracului, ți-am zis că o ghicesc, dă-te, bă, dracu, du-te, mă, bă, era imposibil, mă, întrebare de tot căcatul, mă, chiripir, mă. Bă, chiripir, mă, du-te, dracule. Chiripir. Următoarea întrebare, ia. Uite, și nici nu, băi. Bă, nu citesc. Uite, să-ți arăt că nu citesc. Nu citesc. Ați văzut? Bă, ai văzut, mă? Ai văzut? Bă, am zis că sunt deștept. Bine, hai să luăm următoarea întrebare. Să vedem următoarea întrebare. Ia, să vedem. Asta e ușoară. E chiripir. E chiripir asta. Cum să pune cu Cătălin Talent? Băi, e întrebare ușoară asta. Cum dracu, băi, e întrebare ușoară. E o întrebare ușoară, foarte ușoară e asta. Cum dracu să nu știi? Băi, du-te, era imposibil. Uite, mă, ai văzut, întrebare ușoară, chiripir. Ce dracu, băi, voi vă puneți la Cătălin Talent? Mă, despre ce dracu vorbim?
lasă-ne harta. Ia du-te, bă, dracu, stai că lupt pentru... Hai că lupt pentru... De data asta o să lupt. Aprilie! Mai... Armăta dracului! M-am grăbit, nu m-am grăbit de data asta, m-am grăbit. Bă, m-am grăbit, l-am lăsat. Și de data asta îl las pe el să câștige. Îl las pe el să câștige. Să-ți moară măta în cancer dacă mă mai fac vlogere, futu-ți gura mătii. Ia, uite, na. Uite, să vezi că am ghicit. Ai văzut, mă? O cântăreață, ai văzut că am ghicit? Era imposibil, bă, imposibil să nu ghicesc. Hai, mă, dă-o dracu de treabă. Și știam, bă, știam. Chiripir, bă, întrebări de-astea căcate. Căcat. Căcat și pișat. Harta, patria hoților. Se numește patria hoților. Yeeeey! Yeeeey! Bă, era imposibil să nu știu, mă, du-te dracule. Bă, era imposibil. Întrebări chiripir, bă, ce dracu, despre ce vorbim? Ia. Prima era, bă, era prim. Da, ultima era, știam. Nu era oaia, nici cealaltă, dar era, da. Oricum, trebuia să știu chestia asta, că era o întrebare de baraj. Și despre asta și vorbeam. Nu e, asta e o hartă care, uite, contemporan, 16, Maica Tăcerii, zeul, da, era ușoară întrebarea asta pentru că am fost la masa tăcerii ca să, da. Când s-a lansat? În 2002. Da, nu, că știam chestia asta, era întrebare de baraj, da, era întrebare foarte ușoară asta, deci putea să bage altă întrebare. Du-te, dracă de aici! Păi te pui cu mine, mă, cu mine te pui, patria hoților proști. Păi cu mine, mă, păi eu știu întrebările, băi. Eu știu întrebările, băi. Zumbaba, zumbaba, și-o băgam tare pe coaie. Zumbaba, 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 zumbaba. Hei, vino, ca să dau acum iar din curvenin. Hai, mă, să o luăm pe asta, a? O luăm pe asta, ia să vedem, ia. O luăm pe asta, ia. Întrebare, cum se chema liderul corean Kim Jong-un? Yeah! Lim Jong-kur! Ce adâncime maximă avea Langton, Shen, Fen, Fain, Kinș? Bă, n-are cum. Bă, du-te, mă, în pula mea. Păi avea adâncime, prost. Hai, mă, du-te dracului. Bă, ce m-a furat. M-a furat, pe cuvântul meu că m-a furat. Păi nu așa se joacă. Hai, mă, las-o încolo, așa, m-a furat. Nu, că m-a furat, vorbesc serios. Firea